Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vom vorbi despre altoirea la masă, o tehnică folosită pe scară largă în altoirea viței de vie în uscat. Dar totodată aceasta este o tehnică ce poate fi aplicată și pomilor fructiferi, pentru că m-ați întrebat acest lucru, dacă puteți face acest lucru, și răspunsul meu este da. Eu practic această tehnică și vreau să o împărtășesc cu dumneavoastră, explicându-vă toate etapele pe care trebuie să le urmați pentru a avea succes. Ce reprezintă această tehnică? Ce presupune ea? Foarte simplu. În primul rând, aveți nevoie de un portaltoi pe care îl puteți extrage dintr-o zonă pe care o găsiți dumneavoastră. În cazul meu, este o zonă în care lăstăresc o grămadă de portaltoi, de franci, pomi sălbatici. Aici, în această zonă, am măr, am corcoduși, am ceva cireș sălbatic și de aici eu îmi recoltez o parte din portaltoii pe care îi folosesc. După ce îl recoltați din zona în care doriți dumneavoastră, mergeți cu el la locul altoirii, acasă la dumneavoastră presupun, îl altoiți propriu zis, orice tehnică de altoire doriți dumneavoastră. În principiu, dacă faceți acest lucru primăvara, pentru că atunci puteți să mutați pomul, veți folosi tehnicile de altoire care se folosesc primăvara. Despicătură, sub scoarță, copulație perfecționată și așa mai departe. Și după ce faceți procesul de altoire, îl plantați, îi puneți un sistem de picurare sau îl udați periodic, iar acel portaltoi cu altoiul propriu zis au foarte mari șanse să se prindă, să se dezvolte, să fructifice, urmând ca ulterior dumneavoastră să-l mutați din acea zonă sau pur și simplu să-l lăsați exact acolo unde doriți. Iar eu o să vă arăt, așa cum am spus, toate etapele și începem cu extracția unui portaltoi. Iar astăzi o să fac o altoire pe un prun, pentru că așa mi-a cerut un prieten să-i fac un altoi dintr-un soi pe care l-am acasă, și voi extrage un portaltoi de corcoduși pe care voi merge acasă, vă voi arăta cum îl altuiesc, cum îl plantez, cum îi pun sistemul de picurare și cum îl vom îngriji pe tot acest parcurs. Așa că haideți să trecem la treabă. Gata, am reușit, ați văzut ce simplu. Important este când extrageți portaltoiul propriu zis, este ca el să aibă cât mai multe rădăcini pe care le veți fasona după ce veți face altoirea. După ce l-ați extras, eliminați ramurile care nu vă trebuiesc și mergeți cu el acasă. Și haideți să vedem cum se face și acest lucru. Gata, am reușit, am ajuns și acasă și acum vom proceda la altoirea acestuia detaliat. Ce trebuie dumneavoastră să faceți? După ce ați extras acest portaltoi, aveți grijă să îndepărtați rădăcinile care sunt rupte. Și după ce ați observat că rădăcinile sunt în regulă, alegeți zona din care îl veți secționa. Eu vă sfătuiesc să căutați un mugure care este deja activ, cum este în acest caz și o să vă arăt imediat detaliat, și să secționați mai sus. De ce vă spun acest lucru? În cazul în care nu se prinde, nu se va prinde altoiul. Portaltoiul se va prinde cu siguranță. Iar el, prin acest mugure, va supraviețui, va avea sevă, iar anul viitor dumneavoastră îl secționați și îl puteți altoi mai jos. Asta fiind ca un fel de asigurare pentru portaltoi, să nu-l pierdeți. Același lucru voi face și eu, îl voi secționa din această parte și voi începe altoirea propriu zis. Să reglez puțin camera ca să pot să detaliez ceea ce fac. Cred că este ok așa și se vede foarte bine. Am aici lângă mine un altoi de anașpet, pentru că de fapt și de drept asta a dorit prietenul meu să ia de la mine, să ia acest soi, pentru că este un soi, un polenizator foarte bun și pe acesta îl vom altoi propriu zis. Ce va urma să facem? Foarte simplu, bandă izolatoare. Ați văzut destule clipuri de ale mele cu altoire, nu mai are rost să vă detaliez ce tehnică puteți să folosiți. Puteți folosi, exact cum am spus, altoire în despicătură, puteți să folosiți în copulație perfecționată sau orice alt tip de altoire doriți dumneavoastră.
Important este să-l altoiți. În general, aplicați tehnicile de altoire care se fac primăvara. Nu știu dacă se vede foarte bine, dar o să vă arăt eu după aceea detaliat. Acesta este mugurele activ. Iar eu altoirea o să o fac puțin mai sus, exact în această zonă. Am cu bandă izolatoare pentru a nu se crăpa foarte tare. În momentul în care vom face noi acea crăpătură, probabil că ați văzut un cățeluș și este noua mea prietenă, se numește Blacky. Probabil că o să vă prezint într-un videoclip și o să o vedem la trufe anul acesta. Așa, după ce ați curățat zona portaltoiului, faceți o crăpătură. Mie mi se pare cea mai simplă și cea mai eficientă tehnică de altoit primăvara aceasta în despicătură. De fapt și de drept și copulația perfecționată este cam același lucru. Să lăsăm noi aici puțin și să pregătim acum altoiul propriu zis. În privința altoiului îl lăsăm la 3 ochiuri. Ne uităm undeva unde e drept, ca să-l putem secționa. Îl secționăm în dreptul unui mugure, foarte simplu. După aceea înumărați mugurii, secționați din nou, întoarceți cu mugurele care va fi primul după punctul de altoire spre dumneavoastră și veți face o pană tradițională, așa cum v-am mai arătat și în celelalte videoclipuri. Încercați ca această pană să fie cât mai lină, cât mai fină să fie tăietura, exact cum am spus. Spunea cineva de oxidarea altoiului. Există posibilitatea asta că dacă atingi altoiul aici se oxidează, dar nu știu, nu am întâmpinat probleme de acest gen. Iar exact cum știți, cu primul mugure spre exterior îl introduceți în această crăpătură. Țineți cont de alinierea perfectă a cambiului, verde la verde, exact cum observați și aici. O să vă arăt focalizat după aceea. Iar partea aceasta o vom sigila cu niște pământ. Având în vedere că deja a plouat și pământul este umed, o să fac și acest lucru exact cu pământ de la picioarele mele. Mulți nu sunt de acord cu această tehnică, dar chiar o să fac un clip despre altoirea cu pământ și o să desfacem atunci și câțiva altoi. Eu nu mai pământ folosesc în acest proces de altoire, iar atunci o să vă detaliez exact cum fac acest lucru. După ce ați sigilat cu pământ, tot ce vă mai rămâne să faceți este să strângeți și să sigilați această rană, pentru că să o etanșați de fapt și de drept, pentru că nu intra aerul, pentru că acesta este scopul principal. Aerul poate produce mucegăirea zonei sau deshidratarea locului altoirii și acest lucru nu este de dorit. Aveți grijă când bandajați să nu mutați altoiul din locul lui. Primul ochi, primul mugure eu îl astup, pentru că am observat că există o prindere mai bună dacă nu dăm drumul la primul mugure și îl astupăm împreună cu altoiul. Ne rămân 3 muguri pe altoi, puteți lăsa și 4, puteți lăsa și 5, ei se vor usca din partea de sus spre interior și vor fructifica, vor genera creșteri cei din partea de jos. Sigilați foarte bine și vârful altoiului, la fel, pentru că există posibilitatea de a se deshidrata și cam acesta este tot procesul altoirii la masă. Acea tehnică folosită, așa cum v-am spus, în altoirea viței de vie. Dar de multe ori eu am folosit-o cu succes, a fost ok, chiar și acum un an am mai făcut un videoclip pe această temă când am altoit un cireș. Atunci și acela s-a prins, dar a fost cu pandemia, am fost mobilizat. Din păcate căței mei și-au făcut de lucru și a trebuit să renunț, dar mi s-a prinsese atât altoiul cât și portaltoiul, dar după aceea am eliminat portaltoiul pentru că nu mai aveam nevoie de el acolo. Următorul procedeu este să îl plantați.
Haideți să facem și acest lucru. Iar plantarea o voi face după stratul de humus, așa cum v-am mai spus, eu țin cont de stratul de humus întotdeauna când fac aceste plante. Aici tocmai ce am scos un alt altoi în această zonă, pentru că aici este locul unde îmi plantez în general altoi, după care îi mut. Și după ce am făcut și groapa, nu rămâne decât să plantăm altoiul propriu-zis. Ia să vedem. Da. Rădăcinile stau bine în pământ, nu este nicio problemă. Iar la urmă veți turna o găleată de apă pentru eliminarea aerului în exces și hidratarea acestei zone. Bineînțeles că ideal ar fi să-i puneți un sistem de picurare dintr-un pet. Dar în cazul meu nu mai pun acel pet pentru că este lângă casă, este chiar în curtea mea, iar unul dintre copii sau soția mea sau eu, când avem timp, îl vom uda periodic. Este un factor foarte important să-l udați din când în când, pentru că acest lucru va ține de prinderea lui. Dacă nu știți cum să faceți acel sistem de picurare cu peturi, vedeți că pe canalul meu este un videoclip despre acest lucru. Aceasta este tehnica, cam acesta este procesul de care m-ați întrebat și pe care am vrut să vi-l prezint. O altoire la masă, o tehnică folosită la vița de vie, așa cum am mai spus, dar care poate fi aplicată cu succes și la pomii fructiferi atunci când, nu știu, mergeți pe un deal, mergeți la o grădină, mergeți undeva, vedeți un portaltoi care vi se pare frumos, îl luați de acolo, mergeți acasă, îl altoiți, îl plantați, îl udați și după aceea ori îl lăsați în zona respectivă, ori dacă nu, îl mutați. Mamă, ce păr frumos am în capul meu, zborul, a bătut vântul azi foarte tare. Dragilor, sper că v-a fost de folos acest videoclip. Până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune.